După ce în ședința trecută de Consiliul Local a fost aprobat un regulament privind stabilirea consumurilor de energie termică pentru cei care dețin repartitoare, astăzi responsabilii regiei autonome CE Uniunii Asociațiilor de Proprietari de la OPC și reprezentanții ai firmelor de profil s-au întâlnit la sediul RAM pentru a discuta pe marginea documentului. Inițiatorul proiectului a ținut să le menționeze prestatorilor de servicii că trebuie să respecte ad literam hotărârea votată de aleșii locali. Rugămintea mea este, pentru că nu sunt lucruri extraordinare și nu sunt lucruri imposibil a fi respectate, atât de către dumneavoastră ca și prestator de servicii, cât și de către proprietarii și beneficiari acestui serviciu din partea dumneavoastră, ca să nu ajungem la, să nu se ajungă la prejudicii mai mari, sigur, să nu prejudiciem regia municipală ca principal furnizor, cât și consumatorul final, proprietarul asociației de proprietari, cel care trebuie să plătească în final căldura de care trebuie să beneficieze și pe care dorește să o achite conform indicațiilor, conform citirilor și atâta cât primește la sfârșit de lună. De cealaltă parte, cei de la societățile care montează aparatele de măsură pe calorifere au considerat că regulamentul nu vine cu ceva nou pentru ei și că obligațiile trecute în document au fost de mult respectate. În aceste condiții s-a pus problema de ce totuși există situații în care mulți buzoieni plătesc facturi mai mari la căldură, chiar dacă au repartitoare. Un răspuns a venit de la directorul tehnic al regiei de termoficare. Iarna trecută cu proprietarii de apartamente a rezultat că ei nu știu să exploateze robineții termostatați, în sensul că lasă ferestrele deschise, robinetul deschis, sau acoperă caloriferul cu rufe și automat atunci înregistrările ca și număr de unități cresc. Deci cred că de aici am pornit cu acest articol. Mai sunt încă proprietari de apartamente care nu au habar cum să folosească acel robinet termostatat. A fost o minge la fileu pentru reprezentanții firmelor de profil care au fost de acord să îi reinstruiască pe locatarii buzoieni în privința modului de folosire a repartitoarelor, așa cum este prevăzut în noul regulament. Putem să facem încă o dată acel lucru pe care l-am făcut în urmă cu 5 ani de zile. E binevenit, oricum, din punctul ăsta de vedere, este mai degrabă o chestiune de cultură, aș putea să spun. Și vorbesc la modul general, nu de Buzău, ci de țara întreagă. Îmi aduc aminte, în urmă cu 4 ani de zile, culmea, și lucrez în repartitoare de 7 ani de zile, eram în birou la un coleg și era deschis geamul și repartitorul, mă rog, robinetul deschis la maxim. A venit un coleg din Germania, firma noastră subsidiară, unei firme nemțești, colegul ne lucrând în tehnic, lucra la contabilitate. Primul lucru pe care l-a făcut, nu ne-a spus nimic, dar pur și simplu s-a dus și a închis robinetul. În condițiile în care vina facturilor umflate este aruncată în cârca proprietarilor, nu ne rămâne decât să vedem eficiența regulamentului, destinat repartizării corecte a costurilor de consum ale energiei termice pentru locatarii ce dețin repartitoare.